bani avem. Șmenarii de la colț secunda pe mașina alisă din Audi 80, acum e 600. Semn că banilor fac pământul, frate, să se învârtă. Și dacă nu mă crezi, vino în cartier să vezi. Poate într-o zi o mamă plânge că băiatul ei s-a dus. Tot atunci una ce naște râde, care unul în plus. Yeah, în cartier viața nu s-a oprit. Aș putea să povestesc la nesfârșit. O poveste fără sfârșit. În cartier E la fel ca la închisoare. Dacă la poți să ieși afară, trebuie să fii tare. Căci Ban la ban și păduche la păduche. Trage ce de sus, nu te ascultă, nici nu-ți dau pace. Firar mama lor, asta cum să fie, căci nu-ți aduc nici măcar o bucurie. băieții să târați prin cartier din ce în ce mai rău. Unii ajung la fier, iar alții la bulău. Alții se ridică și fac banul gros. Viața e nedreaptă Dacă rămâi jos, Așa e în cartier, nu trebuie să te dai la fund. Nu-ți cu pumnii, tragi cu dinții ca să ai mai mult. Niciun senator n-a coborât vreodată în cartier. Niciun deputat n-a știut ce înseamnă leftă. Iar eu sunt de acolo de unde tu nici nu gândești. Unde soarele răsare, doar dacă îl plătești. Oare când o să mai țină? Oare când